Salutare, eu sunt Vlad și primul episod de pe canal și da, astăzi vom face un slime și avem nevoie de ingrediente. Avem nevoie de un bol, de o lingură, de detergent lichid, persil folosesc eu fiindcă n-am altceva, lipici lichid, dacă vreți puteți să și aracet, culoare și lipici, doar dacă vreți voi, nu e obligatoriu. Nu e obligatoriu. Haideți să începem. Prima dată vom turna lipici în bol. Voi, mie nu-mi pasă. Deci cât vreți voi. Ok, eu am pus. Acum vom pune culoare. Ok. Acum vom amesteca ca să dezolvăm culoarea. Bun, și acum vom pune puțin detergent. Foarte drăguț. Ia să prindă formă. Acum vom adăuga puțin sclipici. Orice culoare dacă vreți voi. Acum eu o să uitați, de mâini și dacă vreți puteți să-l păstrați într-un recipient oricare, nu uitați să... Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și să dați Bine,